Eu sunt Andreea și astăzi voi face iarăși un vlog cu mama mea. Cred că o să dor. Cum vă ziceam, astăzi o să fac un vlog în care mama, pentru 24 de ore, de data asta mama nu o să te enervezi, stai calmă. Mama, ți-a plăcut apropo vlogul în care doar te-am enervat? Cum spun? Și m-ai enervat. În fine, astăzi o să fac un vlog în care 24 de ore mama mea o să zică numai da. Deci efectiv orice stai, o să zic... cum adică numai da? Adică o să zici doar da. Eu o să cer voie ceva și tu o să-mi zici doar da. Doamne, scuze mama, fără comentarii, înainte să începem vlogul, nu uitați să vă abonați la canalul meu, să apăsați pe acest buton roșu de subscribe. Dacă mai vreți vloguri cu mama, abonează-te, dă multe like-uri și neapărat o să mai fac vloguri cu mami. Așa că da, astăzi, cum ziceam, o să facem 24 de ore, mama zice doar da. Și ce trebuie să facem? Să-mi zici doar da. Adică, dar tu ce să vrei? Ești gata să filmăm vlogul? Spune-mi. N-ai voie să zici nimic în afară de da sau nu. Ești gata să filmăm vlogul? Tu m-ai întrebat pe mine dacă eu vreau. Îmi pare rău. Ești gata să începem vlogul? Ce trebuie să zici? Zi tare, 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 să te audă toți. Doar nu. Păi da, ești gata să filmăm vlogul? Ești gata? Mai am de ales? Am încotro. Ah, vreau bine. Să te aud cum spui da, vreau să aud da, vreau să aud primul da din ziua de azi. Ești gata să filmăm vlogul? Da. Woo, să începem. Așa, eu cu mami suntem îmbrăcate în aceste costume, însă mama, mie nu-mi place costumul tău, adică îmi place, dar adică, nu știu. Eu zic să te schimbi în altul. Vrei să te schimbi în... Nu, rămân așa. Vrei să te schimbi în costumul gri? Nu. Ce ai zis? Mama, te întreb ultima oară. Vrei să te schimbi în costumul gri? Da, vreau, dar vreau să rămân așa. E bine. Mi-e comod așa, Andrei. Ok, facem o excepție. O lăsăm să rămână în costumul păi ăsta. Păi zis că da, dar... O lăsăm așa. Să rămână, dar să știi că asta, asta e ultima oară. Ultima oară. Mama, că tot vorbim de asta. Mama, se poate să mă dau cu parfumul tău pe care nu-mi dai voie să-l ating? Da. Ok. O, ajunge! Eu, dar nici nu-mi place mai cum mi-o arăt. Picioare! Poți să te dau și pe tine, mama? Hai! Cred că o să-mi placă vlogul ăsta. Cum voi, parfum. Dar eu mă plictisesc să stau atâta în casă, așa că... Mama, vrei să mergem la magazin? Ce zici? Da. Să merge! Wow! Mama, chiar nu mă așteptam să zici da. Wow! Ce ciudat! Cred că o să zici nu. Acum mergem la magazin, așa că haideți să ne luăm gecile, pentru că afară este destul de frig. Ce anul timp este astăzi afară. Zăpada, apropo, încă nu s-a topit. Că tot vorbim că e iarna afară. Uitați-vă ce anul... Ah, ba da, s-a topit un pic, dar oricum vedeți aici zăpadă. În fine, o să trag draperiile și plecăm la magazin. Hai, mama, să mergem. Ce ai spus? Ați auzit-o ce a zis? Mama, repetă încă o dată ce ai spus. Mama, hai să mergem la magazin. Ce, acum? Da. Mergem? Mergem, da sau nu? Da. Hai să mergem, repede. Yay! Mergem cu mami la maga. Mama, mă iubești? Da. Măcar ceva care nu e obligatoriu să zică. Mama, vreau să zic că îmi place foarte mult geaca ta, așa că pot să o îmbrac? De ce? Pur și simplu. Mama, pot să mă îmbrac în geaca ta, te rog? Adică, pentru ce? Adică, nu știu, mi-ar plăcea cum mi-ar sta. Pot să mă îmbrac în geaca ta? Îmbrac-te cu a ta. Mama, știi ce trebuie să zici? Te întreb ultima oară. Pot să mă îmbrac cu geaca ta? Da. Mersi, ești drăguță. Așa, mersi mami de geacă. Eu mă îmbrac cu a ta deja, da. Bine, nu-mi pasă. Scoate vloga. Mă simt Angela Bostanica. Ți-ai mare, nu?
Vă dați seama că eu sunt atât de mare încât îmi vine geaca mamei, ce uitați-vă, mi este bună. Mama, să știi că chiar îmi place geaca ta, cred că o să iau mai des. Mm. O să-mi dai voie să iau mai des? Da. Ce ai zis? Da. Nu te-am auzit mai tare? Da. Yeah. Și mama se îmbracă în geaca mea. Mama, poți să-ți iau UGG-urile, te rog? Da. Ce? Da. Începe să-mi placă vlogul ăsta. Așa, ne încălțăm în UGG-urile mamei. Eu sunt gata. Așa, chemăm liftul. Așa, iar acum o să vă arătăm outfit-urile noastre. Dă-mă jos. Așa, acum o să vă arătăm outfit-urile noastre. Eu sunt în geaca mamei, iar mama este în geaca mea. Suntem gata să mergem. Eu cu mama mereu când intrăm în ascensor, efectiv ne certăm pentru că mereu vrem să ne punem în oglindă, să ne aranjăm și mama mereu mă împinge și mă împing, așa că mama, poți te rog să te întorci cu spatele, să nu te uiți în oglindă? Da. Mersi. Acum am toată oglinda doar pentru mine. Uitați-vă la ea, ce drăguță. Mama, am o întrebare. De ce tu nu poți în fiecare zi să fii atât de bună și să-mi zici da? De ce doar azi? De atât. Trebuia să zici da. Mai bine da decât de atât. Ok, deci suntem în mașină și mama, vreau să te întreb ceva. Am uitat ce vreau să întreb. Super, am uitat ce vreau să întreb. În fine. Mergem la magazin. Apropo, nici măcar nu știu ce vreau să-mi iau. Cred că ceva de mâncare, nu știu, nu-mi e foame. Deci... Se merge! De ce nu mergem? Sunt călzit, se merge. Așa, ne-am pornit. Mama, pot să dau muzica la maxim? Mama, pot să dau muzica la maxim? Yay! Ce parcă ești atât de tristă și de iritată? Nu-ți place să faci 24 de ore doar da? Ba da, îmi place. O primesc o plăcere. Da. Se vede pe fața mamei cât de entuziasmată e că face 24 de ore da. Eu mă gândesc cum ar fi ca eu să zic 24 de ore da. Dacă ați vrea cum să faci, nu știu, dacă ați vrea să vedeți cum e să facem 24 de ore doar da, eu să zic doar da, scrieți în comentarii și dați like la acest videoclip și neapărat o să facem. Și data viitoare mama o să-și bată joc de mine și o să-mi zică, o să-mi pună diferite chestii și o să trebuiască să zic da. Așa că... Iar noi ne vedem cu voi în magazin. Ok, deci noi deja ne-am teleportat în magazin, după cum puteți să vedeți. Și problema este că mie nu este foame și nu vreau nimic. Nu știu, pur și simplu nu este foame, nu știu ce să iau. Așa că mama o să mă ajut să-mi iau ceva. Ce vrea, ce e? Mama, întrebarea este altfel. O să mă ajut să-mi aleg ceva? Da. Da. Nu știu de ce, dar trebuie să aud cuvântul ăsta da și deja se schimbă tot. Ok, deci acum o să ne gândim ce să... Mă gândesc ce să-mi iau, însă nu vreau nimic. Cred că primul lucru, desigur, o să-mi iau ciocolată pentru că eu le ador. Mama, poți să-mi iau? Da. Wow. Wow, nu mă așteptam la ce să răspuns, vă spun sincer, chiar nu mă așteptam la ce să răspuns. A, dar să poate să-mi iau încă una, să-mi iau... Ups! Mama, dar poți să-mi iau încă una? Da. Și uite, văd aici tot ceva foarte interesant. Poți să-mi iau încă una? A, oh, mersi, ești o drăguță azi, chiar ești o drăguță. Haideți să luăm și încă ceva pe lângă astea. Oare ce vreau să-mi iau eu? A, bună idee. Mama, pot să-mi iau astea? A, sau nu? Pot să-mi iau astea? Da. Serios? Mama, nu-mi dă voie să mănânc chipsul, dar văd că ați-mi dă voie. Oare de ce, prieteni? Scrieți în comentarii. Oare de ce mama am zis ce da?
că o să fac mult mai des 24 de ore, mama zice doar da, pentru că îmi place. Prieteni, iată tocmai ce am venit, de fapt nu tocmai ce, tocmai ce am terminat interviul, au fost la noi un canal televizat și am filmat un interviu, am stat un pic, am băut ceai cu ei după ce am filmat și acum ei s-au dus și eu cu mama, am rămas în două, asta înseamnă că continuăm challenge-ul, 24 de ore, mama spune la magazin, mi-am mai luat ciocolățele, apropo, astăzi încă n-am mâncat aproape nimic, mama, pot să mănânc ciocolate? Toate ciocolatele? Da, se poate. Poți să spui, te rog, și în cameră mai tare? Da, se poate. Wow, nu m-am așteptat. Ciocolate versus ciocolate. Seamănă foarte mult între ele. Acestea sunt ciocolatele mele preferate, așa că dacă mă vedeți pe stradă, dați-mi ciocolatele astea, o să fiu cea mai fericită din lume. Foarte bun. Și acum pe asta. Asta nu cred să fie așa de gustoasă, dar încercăm. Mai de mâncat atâta dulce. Asta nu e bună. Mama, vrei bucată de ciocolată? Nu. Ce ai zis? Te-am întrebat, vrei o bucată de ciocolată? Da. Da, de asta nu-ți dau că-mi place, poftim asta. Nu vreau. Ce ai zis? Vrei o bucată de ciocolată? Da, o bucăție. Ce trebuie să zici, mama? Da. Da. Mama bea apă, eu mănânc ciocolate, lumea e frumoasă. Ce zici? Eu tot așa bomboane mintea. Mama, vrei să scui pe asta? Da. Hai, scui. Scui pe ce-am zis. S-o aruncă cu noi? Da. Gata. Mama, vrei să-mi dai un pahar cu apă? Ei, spui iar că nu vrei. Mama, vrei... Nu-i corect, a trișat, a mâncat altă bomboană. Mama, nu-i corect. Să știi că de data asta chiar vreau apă. Chiar îmi place vlogul ăsta. Cred că e vlogul meu preferat. Dacă o să mai fac 24 de ore, o să ne ducem la mall și o să întreb: mama, poți să-mi iau jumătate de mall? Și mama, da! Așa că scrieți în comentarii dacă vreți partea a doua la acest vlog. Și o să mai mănânc încă o ciocolată, pentru că mi-am luat încă o ciocolată pe care o să mănânc după, pentru că deja m-am săturat. Și nu știu cum voi, dar eu m-am plictisit și vreau să mă gândesc ce să mai fac. M-am plictisit să stau în casă, m-am plictisit să stau singură, așa că... Ce putem să facem noi astăzi? Să știți că chiar mi-este dor de verișorii mei mai mici, așa că, ce spuneți să plecăm astăzi la ei, a? Doar că astăzi eu am engleza adăugător, am niște ore de suplimentare de engleză, însă vreau să mă duc la verișorii mei, așa că nu știu ce să fac. Am o idee. Mama, am așa o întrebare. Pot să nu mă duc azi la engleză? Pot? Nu. Pot să nu mă duc azi la engleză? Adică pot, să... Pot? Dar e de dorit să te duci. Dar pot să nu mă duc, da? Poți să răspund. Pot să nu mă duc? Da. Alo. Wow! Asta știți ce înseamnă? Înseamnă că ne ducem la verișorii mei, deci ne vedem la ei. Și am ajuns la verișorii mei așa cum mi-a dat voie mama, m-a adus mama, uitați-vă aici pe verișoara mea, Amy, de care mi-a fost foarte dor. Am ajuns, așa că da, prieteni, eu sper că v-a plăcut acest vlog. Dacă a fost așa, nu uitați să dați un like, un share, ca să vadă și prietenii voștri și nu uitați să-mi scrieți în comentarii dacă vreți partea a doua la 24 de ore, mama zice doar da. Mie mi-a plăcut foarte mult să filmez asta, mama a făcut tot ce am vrut eu, așa că nu uitați să dați un like, un share, ca să vadă și prietenii voștri, iar că v-a fost ca întotdeauna. A voastră, Andreea Busanica, vă pupăm! Pa, pa!